Salutare, dragi prieteni! Astăzi vrem să vă prezentăm puțin din istoria insulei Kefalonia și, bineînțeles, prezentul, cu tot ce este mai frumos de vizitat. Vom începe cu istoria nu foarte îndepărtată a insulei, și anume cu cel de-al doilea război mondial. În cel de-al doilea război mondial, insula a fost ocupată de forțele Axei, respectiv Germania și Italia. La sfârșitul anului 1943, forța de ocupație era preponderent italiană, divizia 33 de infanterie, a cui, plus personal maritim totalizând 12.000 de oameni, dar erau prezenți și aproximativ 2.000 de soldați germani. După căderea regimului fascist al lui Mussolini, pe insulă a apărut multă confuzie, deoarece italienii sperau să se întoarcă acasă, dar forțele germane nu doreau ca munițiile italienilor să fie folosite în cele din urmă împotriva lor. Din același motiv, forțele italiene erau reticente și ele să predea armele. În timp ce întăririle germane se îndreptau spre insulă, soldații italieni au ajuns la concluzia că trebuie să lupte cu naziștii, convinși fiind că dacă își predau armele vor fi uciși sau trimiși în lagăre. Luptele au ajuns la un punct culminant în Argostoli, unde forțele militare italiene au fost asediate continuu de către soldații naziști și care în cele din urmă au câștigat, luând controlul deplin al insulei. Aproximativ 5.000 din cei 9.000 de soldați italieni supraviețuitori au fost executați ca represalii de către forțele germane. În timp ce războiul s-a încheiat în Europa în anul 1945, Kefalonia a rămas într-o stare de conflict din cauza războiului civil. Pacea a revenit în Grecia și pe insulă în 1949. Cartea Mandolina capitanului Corelis, scrisă de lui de Bernier, după care în 2001 s-a făcut și filmul cu același nume, are la bază această întâmplare relatată de noi, petrecută în cel de-al doilea război mondial, învăluită extraordinar de frumos într-o poveste de dragoste între un ofițer italian și fiica doctorului grec din Kefalonia. Kefalonia este cea mai mare dintre insulele ionice. Ea cuprinde o mare varietate de peisaje și caracteristici, de la plaje pitorești până la munți, castele și mănăstiri. Pentru a ajunge în Kefalonia este nevoie de un zbor cu avionul sau cu feribotul pe mare, unde există mai multe posibilități. Cea mai la îndemână este ruta Vasiliki-Fiscardo. De asemenea, se poate ajunge plecând din Patras sau Chilini. Noi am ales ruta cu plecare din insula Lefkada, din portul Vasiliki până în portul Fiscardo din Kefalonia. Compania care operează această cursă se numește West Ferry. Nu îți poți plăti un bilet online, însă poți face o rezervare. Fiscardo a fost identificat cu orașul antic Panormos, menționat de istoricul grec Hirodot din secolul al V-lea înainte de Hristos. În timpul stăpânirii franceze în Grecia, satul a fost redenumit Fiscardo după Roberto Guiscardus, duce de Apulia și Calabria, fondator al regatului Siciliei, acesta murind pe plaja Ateras din Kefalonia. Fiscardo este cel mai nordic port al Kefaloniei, la mică distanță de Itaca. Este un sat foarte frumos ce merită cu siguranță vizitat.
Plaja Ateras este situată în peninsula Palichi, la nord de Lixuri. Este o plajă cu nisip și se află în centrul unui golf îngust ce menține apa calmă. Apa este limpede și puțin adâncă. Este una din plajele preferate de familiile cu copii mici. Plaja Ateras nu este organizată. Trebuie să vă aduceți tot ce vă este necesar. Există o tavernă tradițională cu mâncăruri din bucătăria locală și pește proaspăt. Ποιος μωρό μου ποιος μωρό μου ποιος έχει φιλημένη και στα χείλη δαγκωμένη και στα χείλη δαγκωμένη ποιος έχει φιλημένη ποιος θέλω να ξέρω ποιος. Mirtos este fără îndoială unul dintre cei mai importanți poli de atracție din Kefalonia. Plaja este situată la 29 de kilometri nord de Argostoli, într-o zonă frumoasă în jurul unor munți. Plaja Mirtos a câștigat o reputație în întreaga lume și a fost inclusă constant în revistele de călătorie printre cele mai frumoase și impresionante plaje din lume. A fost premiată de multe ori pentru curățenia și frumusețea naturală. Ποιος μωρό μου ποιος μωρό μου ποιος σε πήγαινε Σεριάννη μες στη Σπαρού το λιμάνι μες στη Σπαρού το λιμάνι ποιος σε πήγαινε Σεριάννη ποιος θέλω να ξέρω ποιος. Plaja este bine organizată, cu umbrele, șezlonguri și un bar cu terasă care oferă băuturi reci și gustări. Cea mai mare parte a plajei rămâne complet liberă. Parcarea este gratuită și este foarte aproape de plajă. Frumusețea naturală a plajei Mirtos este marca comercială a Kefaloniei și unul dintre cele mai fotografiate locuri din Grecia. Το βράδυ ποιος θέλω να ξέρω ποιος. Cutremurele din Kefalonia au fost atât de devastatoare încât au deteriorat sau distrus aproape toate satele de pe această insulă, cu excepția satului Fiscardo, pe care l-am prezentat mai devreme. Unul din satele grav afectate de cutremur a fost Vlahata. Satul Vlahata a fost foarte grav afectat de cutremurul devastator din 1953, 7,2 grade Richter, iar locuitorii săi, în număr de aproximativ 800, au fost nevoiți să se mute. Majoritatea s-au mutat în satul Karavomilos. Ceea ce a rămas din sat ne oferă o privire unică în trecut. Cuptoare de piatră sau ziduri, străzi, fântâni, fațade de clădiri, unelte și obiecte lăsate în urmă de săteni, le mai găsim și acum printre copacii și verdeața care s-a instalat între ruine. Un alt sat din Kefalonia distrus de cutremur a fost Assos.
Assos, acest sat fermecător nu a scăpat de distrugerile provocate de cutremurul din anul 1953. După cutremur, acest sat a fost reconstruit de localnici, fiind ajutați prin donații de turiștii francezi, cei mai mulți fiind parizieni. O plimbare pe aleile înguste dezvăluie case frumos colorate și multe flori. Micuț și retras, sătucul Assos are mai puțin de 100 de locuitori permanenți. Este situat într-un cadru romantic, localitatea fiind luată practic cu asalt de mii de turiști în perioada sezonului estival, atrași în primul rând de farmecul său natural și de frumusețea peisajului. Plaja Xi este una dintre cele mai faimoase plaje din Kefalonia, caracterizată prin dealurile albe stâncoase care înconjoară plaja și nisipul maro roșcat. Plaja este destul de bine organizată cu umbrele și șezlonguri. Chiar pe plajă se află un bar drăguț care servește băuturi reci și gustări. Există și un centru de sporturi acvatice pentru cei mai aventuroși. Apele puțin adânci și valurile mici creează mediul ideal pentru copii. În zonă se găsesc multe taverne, magazine și hoteluri. Plaja este ușor accesibilă cu mașina sau cu autobuzele publice din Lixuri și Argostoli. Plaja Vuti este o plajă micuță, exotică și liniștită. Se află în apropierea satului Zola și la 25 de kilometri de orașul Argostoli. Vuti este împărțită în două plaje micuțe, despărțite de stânci. Una este neamenajată, iar cealaltă parțial organizată cu câteva umbrele și șezlonguri. Apa are o culoare turcoaz și este limpede, deci se poate practica snorkelingul. Pe această plajă, soarele se ascunde după munte relativ devreme, în jurul orei 18, așa că dacă doriți să vă bucurați de soare, aveți în vedere acest lucru.
Plaja Antisamos este probabil una dintre cele mai favorabile destinații pentru un not și plajă în Kefalonia. Este situată la 30 de kilometri est de Argostoli și destul de aproape de portul Sami. Antisamos se distinge prin frumusețea sa naturală, care constă în ape turcoaz și dealuri cu vegetație luxuriantă. Plaja Antisamos este premiată cu steagul albastru fiind foarte bine organizată. Aici găsim dușuri, umbrele, șezlonguri, terase și taverne. Printre alte facilități pe plajă găsiți și un centru de închiriat echipamente pentru sporturi nautice. Apa mării este foarte limpede încât poți vedea bancurile de pești, deci foarte bună pentru snorkeling. La 18 km de Argostoli și foarte aproape de satul Zola, veți găsi plaja Agia Chiriachi. Plaja este organizată, aici găsești șezlonguri și umbrele. Pe plajă există o tavernă unde puteți servi masa și, bineînțeles, o terasă cu băuturi reci. Tot aici, pe plajă, găsiți și un centru de închiriat echipamente pentru sporturi nautice. Parcarea este gratuită și aproape de plajă. Peștera Drogarati din Kefalonia are aproximativ 60 metri adâncime și are o temperatură constantă de 18 grade. Umiditatea peșterii ajunge la 90%. Peștera a fost descoperită în urmă cu 300 de ani și deschisă publicului în 1963. A fost descoperită când un cutremur puternic a provocat un colaps care a scos la iveală intrarea în peșteră. Drogarati este o peșteră impresionantă cu formațiuni remarcabile de stalactite și stalagnite. Speologii spun că această peșteră are o vechime de aproximativ 150 de milioane de ani și constituie un fenomen geologic rar. Oamenii de știință au descoperit că peștera Drogarati este mult mai mare, dar nu este accesibilă și consideră că prin această prelungire este conectată la alte peșteri marine.
Petani este o plajă magnifică situată la o distanță de 35 de kilometri vest de Argostoli, în frumoasa peninsulă Palichi. Peisajul este format din ape cristaline albastre și stânci uriașe cu multă vegetație. Plaja este organizată, veți găsi șezlonguri și umbrele, taverne și terase. Parcările sunt aproape de plajă, dar cu plată. Mare atenție la prețul parcării, variază între 5 și 10 euro, schimbă prețul după cum vor, poate în funcție de valoarea mașinii sau după cum este soarele de puternic, nu am reușit să înțeleg. Din acest motiv majoritatea parchează pe marginea drumului, chiar dacă își pun mașinile în pericol. Când coborâți din satul Damulianata, faceți o pauză pentru a admira peisajele uimitoare, apoi conduceți cu atenție până la plaja Agia Eleni. Această plajă mică, dar frumoasă, este situată în peninsula Palichi din Kefalonia. Plaja nu este organizată, așa că asigurați-vă că aduceți tot ce vă este necesar. Parcarea este aproape de plajă. Θα μου στέλνε τα ρούχα μου και την παλιά μου βρακά. Έβηρα μια στα πανιά, έβηρα δυο στο κοριό, έβηρα τρεις στο σπίτι της. Είχαμε και καλάραμε κάτω στα δυο λιξταριά και εμείς η τράτα μας σούπιες και καλαμαριά. Έβηρα μια στα πανιά, έβηρα δυο στο χωριό και πήρε τρεις στο σπίτι της. Peștera Melisani este locul cel mai vizitat de turiști în Kefalonia. Acoperișul uneia dintre săli s-a prăbușit cu secole în urmă, lăsând lumina soarelui să intre în peșteră. Când soarele este chiar deasupra, la ora prânzului, lumina soarelui lovește apele albastru turcoaz și creează o iluzie magică în peștera Melisani.
Plaja Platis Jalos se află în apropiere de Argostoli, capitala insulei Kefalonia, și este cunoscută pentru frumusețea sa naturală. Parcarea este aproape de plajă și este gratuită. Plaja a fost distinsă cu steagul albastru pentru curățenia și bună organizare. Veți găsi șezlonguri, umbrele, dușuri și un snack bar. Plaja Platis Jalos este situată lângă o altă plajă celebră, și anume Makris Jalos. Makris Jalos este o stațiune turistică drăguță care se află în jurul unui golf frumos. Împreună cu vecina Platis Jalos, Makris Jalos se mândrește cu un peisaj uimitor, nisip auriu, pini înalți și vegetație luxuriantă. Στα πανιά, εβγήρα τη γιο στο κοριό, εβγήρα τη ρί στο σπίτι της. Argostoli este capitala insulei Kefalonia și are o populație de 14.000 de locuitori. Un pod de piatră de 900 de metri lungime construit de inginerul elvețian Charles Philip de Bosset, numit Podul Drapano, se află la intrarea în capitală. În centru se află un frumos monument cunoscut drept obelisc, vizibil din orice punct. A fost construit în cinstea perioadei britanice considerată foarte benefică pentru insulă. În Argostoli, bisericile ortodoxe sunt foarte bine reprezentate dacă ne gândim la impunătoarea Panagia, situată vis-a-vis de intrarea în podul Drapano. Argostoli se poate mândri cu o frumoasă faleză, cu o promenadă pietruită foarte atrăgătoare de-a lungul țărmului, construită din pietre albe și negre, așezate într-un model ce imită mișcările unduitoare ale apei și este mărginită de palmieri. Vă mulțumim pentru vizionare! Și dacă v-a plăcut, așteptăm cu drag un like! Iar dacă doriți să deveniți partenerii noștri în călătoriile viitoare, trebuie doar să vă abonați la canalul nostru de YouTube.